cât ai zice tu? De la 150 deja o ia naiba. Să nu fac. Deci mai da, dar depășim 5.000 de Da, lei și... da. Și nu e ok. Acum tot să te depășească înapoi, frate. Bă, e ok, e ok. Deci că acum asta e viteza care îi place. Da, parcă acum e... Nimic nu se simte. Acum îmi place la viteza de asta. Asta nu mai e dacă e 5.000 de tonă.